Orașul Port Sulina, centrul istoric. De pe canalul Sulina vedem farul vechi și imediat fostul palat al Comisiei Europene a Dunării, CED. Următoarea clădire istorică este Biserica Sfântul Alexandru și Sfântul Nicolae. Vom urca în farul vechi, acum muzeu. Acesta nu este deloc farul CED, placa de bronz fiind luată de pe adevăratul far al Comisiei în imagine. Farul vechi a fost construit în 1841 de autoritățile țariste. Din farul vechi vedem canalul Bara Sulina, în spate cu golful Musura. Imaginea focalizează pe fostul palat al CED, cea care în partea a doua a secolului XIX a realizat canalul Sulina și prelungirea acestuia în mare. Perioada CED, 1856-1938, a reprezentat epoca de aur a Sulinei. Imaginea focalizează pe Biserica Sfântul Alexandru și Sfântul Nicolae, a cărei piatră de temelie a fost pusă în 1910 în prezența ctitorului regele Carol I, dorindu-se a omagia alipirea Dobrogei la România. Ne rotim cu camera de la vest la est, în direcția țărmului Mării Negre. La circa 800 de metri de farul vechi se găsește vestitul cimitir multiconfesional, cosmopolit, înființat de CED în 1864, unul din cele 3 mari cimitire culturale ale României. La circa 2 km este plaja Sulina. În depărtare, la circa 7,5 km în linie dreaptă, zărim farul nou, dat în folosință în anul 1983, ca urmare a prelungirii în mare a canalului Bara Sulina. După această scurtă digresiune, revenim la zona centrală a Sulinei și vedem sistemul de iluminare a farului vechi, transformat în muzeu în anul 2003. Revedem canalul Sulina, palatul CED și Biserica Sfântul Alexandru și Sfântul Nicolae. Imaginea focalizează pe 2 vechi biserici, cea greacă în stânga, remarcându-se clopotnița tip zvoniță, lângă care, în dreapta, se văd turlele ruginite ale Bisericii Sfântul Nicolae. Am ajuns lângă Biserica Ortodoxă Greacă, construită în 1867 de către comunitatea greacă, cea mai numeroasă la acea vreme în Sulina. Biserica este închisă datorită renovării, dar vom putea admira interiorul ei prin câteva fotografii. Piatra și catapeteasma din lemn de măslin au fost aduse din Grecia. Prin plecarea etnicilor greci, biserica cu hramul Sfântul Nicolae a fost dăruită cultului ortodox român în 1974. Dintre icoanele făcătoare de minuni, renumită este Maica Domnului Mirtidiotisa, din pomul de mirt, în care Maica Domnului și pruncul Iisus au fețele întunecate. În spatele bisericii ortodoxe grecești este cea românească, construită în 1866. Biserica a fost practic abandonată după sfințirea în 1982 a Catedralei Sfinții Alexandru și Nicolae. Hramul bisericii este tot Sfântul Nicolae, ocrotitorul marinarilor. Am ajuns pe faleza Dunării și vedem clădiri vechi, turla Bisericii Sfântul Nicolae în spate și apoi clădiri mai noi. Sulina de astăzi și Sulina din perioada Comisiei Europene a Dunării, CED. După câțiva pași, ajungem la Biserica Ortodoxă Sfântul Alexandru și Sfântul Nicolae, începută în 1910, dar terminată și sfințită de-abia în 1982. Construită în stil neoromânesc, biserica este cunoscută și drept catedrală. Sfântul Nicolae, în imagine, este același ocrotitor al marinarilor, iar în ziua de Sfântul Alexandru, anul 1877, armata română a cucerit reduta Grivița. Sulina de astăzi și Sulina din perioada CED. Turlele catedralei și apoi fostul palat al CED, cu statuia lui Sir Charles Hartley, părintele Dunării, inginerul șef al CED, care a construit canalul Sulina. Portul liber Sulina, lumea fantastică din perioada CED, un stat în stat, multietnic, în care românii au ajuns majoritari după primul război mondial, este prezentat în romanul Europolis, scris de Jean Bart, comisar maritim în portul Sulina.